Salut lume, bine v-am găsit la un nou episod, un info video. Deci, da, să dăm drum. Deci vreau să vă spun, pentru că peste 3 săptămâni o să mă apuc iar să filmez, pentru că o să-mi trebuie să-mi vină calculatorul. Cel mai și atunci poate filmăm GTA 5, să filmăm vreo 3 episoade sau 5 uneori o să filmăm. Când am eu foarte mult timp liber și când nu prea mult să facem 3 episoade. Da, foarte fain, o să mai joc și jocurile astea noi, cum ar fi Outlast 2 când o să apară, cred că o să-l joc, nu știu, cred. Și da, o să vedem, o să mai jucăm, o să vedeți, o să fie surpriză. Peste 3 săptămâni, băieți. Mult, dar va fi șmecher atunci. Deci da, deci v-am spus, peste 3 săptămâni eu o să revin cu seriile noastre. Și cu altele serii de survival, jocuri indie noi și o să joc și pe consolă. O să mai și o consolă, dar o să trebuie să-mi vină calculator. Ok. Și cam atât pentru astăzi, nu uitați, dacă v-ați dat un like și ne vedem peste 3 săptămâni. Pa, pa!